Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft școală. Bine, poate că vă întrebați că e final, dar de fapt nu e. Am început un nou sezon. Și înainte de toate, nu uitați să apăsați butonul de like și vom continua. Și vreau să vă zic că azi la ora 4, de fapt 16, 2 puncte în sus, 00 fac live. Nu știam cum și da. Și dacă mă urmăriți, like neapărat și să vă uitați pe live. Da? Păi hai să începem. Ce dimineață plăcută. Haide să mă duc la școală. Am uitat să-mi fac tema. Am uitat să-mi fac tema. Aoleu, am uitat să-mi fac tema. Vai de mine și de mine. Aoleu, am uitat să-mi fac tema. Să-mi fac tema. Cred că trebuie să stau la detenție. Profunde. Sper că nu te-a luat iar Herobrine. Nu. Atunci unde ești? Uite-mă. Și ce vrei să fac? Azi n-ai școală. Yay! Anyway. Pot să fac ce vreau. Spor. Pot să zbor. Pot să zbor. Păi, fraților, cam atât cu această serie. Da, am zis serie. Păi s-a terminat seria. Și nu uitați să apăsați butonul de like. Și poate vom continua cu alte episoade. Nu cu seria asta. Și poate vom continua cu episoade de Minecraft.
Păi da, cam atât cu acest episod. Ne vedem la ora 4 și ne auzim data viitoare. Ceau, bă! Pa!